Vă salut, dragi prieteni! Suntem la o lucrare. Vreau să vă arăt cum fac tavanul. Am șlefuit grinzile. Urmează să le chituiesc. Unde sunt pleznite, fisurate. După care le lăcuim. Între ele o să punem profile cu rigips. Să facem ceva rustic. Suntem la o pensiune. Se arată, vedeți când or să fie locuite. Aici avem un șemineu. Vreau să vă arăt cu care fac toată treaba. Pentru cei care spun că nu sunt bune cele de la Parkside, lucrez cu ea de 4 ani, doar profesional, în fiecare zi aproape, sau cel puțin în fiecare săptămână, lună, lucrează foarte mult și încă rezistă. Astăzi, acumulatorii sunt la fel de când o am de 4 ani. Am placat 3 intervale acolo, mai am 2 aici și mai 3 aici. Am făcut mai de bateria să fac tot tavanul acesta. Haideți să vă arăt niște tavane care sunt aproape gata. Aici am dat cu tinci. Urmează chituite grinzile și lăcuite. Aici avem o baie. Urmează să ne ocupăm și de ea cu gresie cu faianță. Și aici încă o cameră. La fel, doar tinciul, urmează grinzile lăcuite și chituite. Înainte de șlefuire, uitați așa a fost, că aici mi-a rămas un colț. Vă mulțumesc pentru vizionare și până data viitoare vă urez numai bine.